lăsăm o catering, cum facem catering? Că pe bunii de noi am venit cu o problemă gravă aici. Fani norocit-o, vezi că am venit aici la poliție să clarificăm problema asta, că tot spui că am luat eu casa la oameni. Uite cu ei lua casa, futut iar lumea în gură, uite. Femeia, oamenii, ai omorât oamenii. Dacă vine acum și ceilalți, Ionel, cu capul chel în gura ta. Am venit la poliție aici, stai că vine la ora... Trebuie să trimiți tu să vezi dacă suntem live noi, spunem noi că am venit, nu trebuie să trimiți oameni. Uite o leacă femeia care a luat casa, Alina, a făcut iar lumea în gură. Ai zis că n-avem cu ce să ne judecăm, Alina, că n-avem banii tăi. Răpărăs-o, băloasă! Da. Mergem la Davis, mergem în fața casei tăi, măi, ne-ai luat casele, ne-ai lăsat pe străzi, măi! Adevărat. Ne-ai păcălit, dormim din parcuri, Artișteanca! Vinem la Davis! Dar japonista asta, futătura asta lui frate mi zice că eu ți-am luat casa. N-ai luat nicio casă, eu acum te-am cunoscut, măi, omule! Da. Să moară familia mea, dacă nu așa spune. Da, uite mobil, dar uite omul! Băi, și n-am nici nimic personal cu cumnatul mea. Mai ales cu fratele meu, cu Petronel. Oamenii au venit să-și pună oful lor, pentru că Alina Filip, cumnata asta mea, adevăr, le-a luat casa, soția domnului și el este băiatul meu, au omorât-o prin măsa, sunt acte doveditoare și nu se ia măsuri din față, suntem la poliție, nu se ia măsuri cu Alina Filip. Deci au omorât femeia, cum vă zic eu, sunt acte, e avocat aici, sunt oameni în persoană. Soția domnului a omorât-o, i-a luat casa la femeie și este aici o persoană care nu vrea să se arăte, că îl vede altă lume, sunt 4 persoane care i-a luat casele, pur și simplu, le-a luat casele, i-a făcut din vrăjeală și ea împrumută, ea semnează, ea vinde, ea tot. Vorbiți cu oamenii, că știi mai bine oamenii să spună adevărul, ce-a făcut Alina Filip și cine este Alina Filip. Adrian, dar până atât ar spune că după aceea tu acum vrei să iei tu casele, să dar sunt oamenii aici să spună adevărul. N-am nicio treabă, eu am fost 3 ani zile la pușcărie, n-am știut nimic de combinațiile lor, nu mă interesează și nici nu vreau să fiu implicat cu nimic. Oamenii aici, dacă au ceva de zis împotriva mea, sau dacă am eu vreun amestec, să spună tot ce vor ei. Suntem la poliție, spune și n-am nimic.